Sunt Dorina să facem un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft Hardcore și vom încerca să supraviețuim. Mai întâi să luăm cele și mai ales avem 3 scopuri. Da, 3 chestii care trebuie să le facem. Primul rând trebuie să găsim măcar 3 diamante, să ne facem o armură de fier și să ajungem în Nether. Nu, glumească. Aia cu diamantele nu se prea pune, pentru că e puțin cam grea, dar totuși, nu, chiar se pune. Avem 4 de fapt și mai ales să ajungem în Nether și să facem o căsuță. Știm că multe de astea sunt cam grele de făcut, adică să ajungi în Nether în 30 de minute. Dar acest videoclip va dura 30 de minute și voi încerca să ajung în Nether. Chiar voi încerca să ajung măcar până la portalul de End. Hai să intrăm în mină. Că de mama, am și lag. Păcate, văd că mina asta e goală. Deci, da, mă dusei degeaba. Dar totuși nu mă dusei degeaba din cauza că am nevoie de piatră. Și iau de piatra fix aici. Așa. Ne trebuie 8 cu 8, care, na, vine 16 bucăți de piatră. Nu, că avem nevoie de un furnace și de niște iteme de piatră. Așa, ne trebuie 16 piatră. Și avem destulă, hai să ne facem un furnal. Așa. Și m-a zis, 16 cu 16 este atâta. Pam, pam și pam. Și atât ne trebuie doar sabie, topori și pickaxe. Dar mai trebuie doar să găsim niște fier. Dacă găsim pe aici ar fi cel mai bun lucru. Văzui ce. Hai să ne mai uităm un pic. Văd acolo un porcușor. Văd aici niște coal. Și ca să știți, ia uitați-vă sus, poate v-ați gândit că eu am inimioarele jos. Dacă vă uitați puțin mai sus, fix aici unde, vedeți aici unde apare chestia asta cu, unde apare zona asta cu spartul. Vedeți acolo sus că este timerul de la cât este videoclipul. Dacă e înseamnă că poate doar eu îl dam, nu știu. Dar mai sus de timer este inimioarele de hardcore. Hopa, văd și un lupișor care atacă un pui de vulpiță. Nu, vulpița! Te voi răzbuna, vulpiță. Din cauza că vulpile chiar sunt drăguțe și trebuie răzbunate. Și văd că avem porcul ăsta și totuși avem și pickaxe-ul ăsta de așa de lemn. Și totuși ce să faci cu un pickaxe de lemn e să omori animale. Și pam! Dacă aș da cu normal așa, nu cred că le-aș omorî dintr-o dată, așa că dau direct din săritură. Și pam, pam, John Cena! Deja avem 3 minute și deja avem ceva chestii, avem și mâncare. Așa. Și mai ales nu am vrut să fac eu un episod cu Minecraft. Persoana care mi-a zis să joc Minecraft a fost colegul meu de clasă, George. El mi-a zis să joc Minecraft și am pus ideea cu hardcore. Și de asta azi fac episod cu Minecraft Hardcore. Îi mulțumesc lui George că mi-a zis să joc Minecraft. Minecraft-ul este chiar tare și eu m-am mai jucat Minecraft, dar nu știam dacă chiar să fac, nu știam cu ce să fac episod. El mi-a zis să fac cu Minecraft și cu Minecraft am făcut. Mulțumesc, George, că mi-ai zis să joc cu Minecraft. De fapt să joc cu Minecraft, să mă joc pe Minecraft. Nu o să luăm tot căulul ăsta din cauza că este cam prea mult căul. Și am nevoie de câteva. Uite, hai să luăm și pe asta totuși. Hai să facem 15. Facem 15 pe ăla lăsăm acolo. Că nu îmi place să am și așa, adică par în inventar. Ne facem câteva torțe că avem nevoie neapărat. Bine, ne facem ceva torțe, vreo 20.
ne ajung și văd că mina asta chiar se duce în jos. Avem și creeper. Oh, nu, dacă explodează creeper-ul nu-i prea bine. Văd că avem și iron. Și John Cena. Perfect. Hai să mai dăm văzui. Găsi aici în ce. Sper că n-avem zombie sau skeleton pe aici. De chiar n-aș vrea. Uite, lăsăm aici. Ca să pot să știu că aici am venit. Bine, nu. Ca să pot să văd dacă vine un mob. Și doar o bucată de fier, wow. Wow. Adică e doar o bucată, serios? Adică nu-i mai mult, nu? Nu-i mai mult. Nu-i deloc mai mult și văd că deja îmi scade hunger-ul. Hunger-ul mi se scade și văd că cred că deja e noapte. Nu e noapte, dar totuși nu mai mult. Îmi trebuie neapărat un pat, deci va trebui să mai stau un pic în mină și apoi să mă duc să vânez niște oi. Acum văd că nu mai găsesc doar creeper-ul ăla văd că era și văd că doar iron-ul ăla era, deci n-avem ce face decât să poate să minăm în jos, dar toți știm că în Minecraft este interzis să minezi în jos. Deja am făcut 20 de... Făcut 20 de cărbuni, da, așa. Că punem așa, pam, și iată schema. Pam, și asta o spar. Facem și din ăștia și mai spargem un cărbune. Și deja avem doar un singur cărbune. Avem o singură bucată de fier, deci avem, iron. Și ne trebuie ca mai mult. Adică ne trebuie mai mult, pentru că o armură de fier nu se face dintr-o singură bucată. Toți știm asta. Și neapărat îmi trebuie mai mult. Văd că mai avem pe aici o zonă, dar nu cred că o să găsesc fier. Pentru că este o zonă doar așa de gravel, văd. Văd că este și o peșteră pe aici. Unde sunt zombie? Unde sunt zombie la Ina? Hai să-i facem capcană. 3, 2, 1. Fiera, credeam că o să cadă pe ei. Gata. Și-am făcut rost de ăsta. Și am făcut rost de la ei de un murcov. Nu mi să cred. Și ca să știți, nu este chiar Minecraft hardcore, adică în caz că mor, nu mă mai pot. Și aici un creeper. Mamă, ce mă speriai. Pam. Și pam. Deja am level 5, wow. Nu mă așteaptă să fac level 5 doar mergând un pic pe lumea mea de Minecraft și bătând și omorând mobi. Pam. Văd că mi-a pus direct. Bine, ne trebuie doar niște string ca să facem și noi. De fapt așa că eu voiam să mănânc carnea asta crudă, dar acum dă de seama că am furnal. Hai să punem aici. Punem ăsta și lăsăm un singur bloc aici din chestia că, mă enervează că am 13 în inventar și vreau să... Lemnul vreau să fie par, dar în caz că este altceva, uite, punem și iron-ul. Nu știu cu ce o să mă ajute iron-ul ăsta mic, că e doar unul singur și n-am ce face pe aici. Văd că e și un câine, nu știu de ce nu găsi scheletoni. Ar fi fost cea mai bună parte. Și că vreau să părjesc mai bine carnea asta de porc. Din cauza că 3 bucăți și eu vreau să fie 2. Și așa că mănânc una. Și văd că deja se face seară pe harta mea de Minecraft. Și gata, că avem în sfârșit o bucată de țări. Avem și carnea asta de vacă, care trebuia să o mănânc din prima, dar vreau neapărat să mănânc bucata de carne de porc. Și deja cred că, deja au trecut 10 minute, aproape 10 și nu n-am făcut nici măcar o casă, nimic.
Acum doar ar fi curajul să găsim două oi. Dar văd că deja găsi o oi, wow. Nu mă așteptam să se fi spawnat fix în casă. Dar chiar avem nevoie de un miracol. Chiar avem nevoie de încă o oaie. Văd că aici sunt doar 2 porci. Wow. Și va fi rău pe timp de noapte pentru că ne vor ataca toți scheletonii. Da, știu că zis să eu mai încolo că trebuia să găsesc scheleți. Da. Opa, văd că găsi o altă mină, dar nu, am fost în ea. Sper acum că mai găsesc furarul, da, uite-l. Văd că nu pot să trec de copaci. Văd aici o vulpe, deci... Și deja găsit păianjen, bravo mie. Am găsit păianjen, acum doar să-mi dea și string. Da, mi-a dat o singură bucată de string, fiți cât am nevoie. Și acum facem un bundle. Da, în sfârșit. Deci am găsit și bundle. Deci am și bundle, am de toate. De lemn, nu știu. Hai să mai punem ăsta și mai punem și pe ăsta. Nu. Hai să ne mai uităm pe aici. Văd că nu prea sunt mobi în partea asta. Uite acolo, Witch-ul. Avem acolo Witch-ul, care, na, nu-i prea bine pentru mine. Oh, și vine și încoa. Vinea și încoa. Mamă, mi-a dat și slowness. Mi-a dat și slowness și nu-i prea bine. Tu ce facem? Ne ducem pe apă. Și că chestia asta ne afectează doar pe uscat. Și acum Witch-ul ăsta, pentru că e prost, să vină după noi. Bine, după mine. Hai că după noi. Hai că știu și o română. Și aici mâncăm. Sperăm să nu vină niciun de la cu trident, cum se numeau. Da. Gardienii. Să nu vină niciun de la un... Gata, știu cum să nu vină de aia drowned. Sper că Witch-ul nu ajunge până aici. O să mâncăm toată carnea de oaie din cauza că chiar am nevoie de mâncare. Și nu vreau să mor aici. Și carnea de găină. Morcovul chiar l-aș lăsa din cauza că de unde mai găsesc un sat. N-am cum să găsesc un sat într-un timp atât de scurt. Și mi-a dat și de ăsta de hunger. Mi-a dat și hunger. Mamă, și vrăjitoarea asta chiar veni. Nu vine să cred. Bă, dar nu puteai să nu vii. Vrăjitoare aiurită. Am ne băgăm în apă. Noroc că nu mai am efectele de slowness. Și celelalte efecte. Văd că avem zombie aici, dar partea asta chiar m-aș bătea cu un zombie. Hai să te văd. Hai. Bă, văd că vine și unul cu sabie de fier. Bă, chiar aș avea nevoie de sabia aia. Nu mi-a dat-o. Am avut ghinionul să nu-mi dea. Dar totuși, rotom flash-ul ăsta. Văd că nu vine nicio crea. Văd că nu vine nimic. Nici măcar un skeleton. Nimic. Văd că zona asta este chiar foarte liniștită. Jockey Spider? Nu, cred că am găsit Jockey Spider. Spider Jockey, gata. Că nu mai știam numele pentru câte, nu mai știam cum se numește, da. Știam că e ceva cu Jockey. Nu cred că găsi Jockey Spider. Sau Spider Jockey, da. Bă, tu nu-mi dau seama că n-am mai văzut. Bă, eu n-am mai văzut un Spider Jockey din 2023. Da, din 2023. Deci eu n-am mai văzut un Spider Jockey din 2023. Pe atunci mă jucam, nu mai știu ce mă jucam, dar mă jucam clar și Minecraft. Nu cred, am avut norocul să-mi dea asta. Acum am și piele. Și uite, bă, un alt de ăsta. Te romori. Ăsta nu mi-a dat casca lui. Ăsta ar fi... Nu, skeletonul. Hai, mă, că
Deci eu nu cred că ăla m-a văzut de atât de bine și încă vine după mine. Chiar ar fi o melodie bună asta cu vine după mine. Bine, văd că am și mulți inamici acum. Pe aici. Hai că pe aici, uite, e mai extins și am cum să-i bat. Sper că nu se spawnează nimic pe aici, că aș fi să mă... Nu, stai așa un pic. Mănâncă, Dorine, mănâncă repede, că nu trebuie să mori. Hai că-i dădii, hai că-l dădii fix pe ăla al omului. Acum ar fi cea mai bună parte. Bine, asta a fost cea mai prostă idee pe care o au avut să-i. Cea mai prostă idee pe care o au avut să-i, să mă bag cu ăștia. Cea mai proastă idee pe care o au avut să-i. Sau poate cea mai bună? Acum am ăștia. Și de mi se fac inimioarele. Dacă ar muri și zombiul ăsta. Bine. Și am și level 8. Bine, abonații, asta cred că e cea... Deja văd că au trecut foarte mult, poate o să mai lungim cu 20 de minute, poate chiar 30 și o să facem o oră. Deci abonații chiar trebuie să... Unde am și eu? Știu că aveam... Da, uite, luasem de la un zombie cast ăsta și văd că am și alți pantaloni. Mai avea... Ce noroc că mai de o pereche de pantalonași. Hai repede să mai mănânc, că altfel o să... Trebuie să am viață full. Nu știu cât o fi ceasul în Minecraft. Că nu știu să mă orientez după lună sau după soare. Dar știu că oamenii în anii trecuți, adică acum nu știu câți ani, mamă, nu mai am sabie. Mamă, nu știu de ce nu-mi pus toporul pe slot. Sau pickaxe-ul chiar, da. Și pickaxe-ul trebuia să mi-l pun. Bine. Uite, ăsta e mai greu, e mai ușor acum de bătut. Din cauza că n-are cum să sară pe mine. Hai, gata. Am luat și stringul. Și trebuie doar să mă duc la cărniță, că știu că lăsai niște carne de porcușor. Nu, skeleton, nu skeletonis. Skeletonis nu. Skeletonis rău. Bine, avem aici un zombie. Și i-am dat-o. Hai să te văd. Hai. Bine, l-am prins. Oh. Pe aia chiar mi-o prinsă, wow. Dacă aș mai avea o bucată de carne... Nu creeper, nu creeper, creeper rău. Creeper-escu rău. Hai că acolo... Hai, explodează! Da, bravo. Bă, că îmi dede și spe, din cauza că poate spars un bloc solid. Bine, două bucăți. Și eu că se face și dimineață, deci. Da, mai îmi un kit, bravo lui. Văd că avem și flint, pot să fac flint în stil când o să găsi portalul. Deci asta este cea mai bună captura mea. Acum doar să-mi ating ăsta, că altfel îmi dă focul pe mine. Dacă asta de la mai... Nu știu de ce de la Minecraft au făcut că când atinge zombiul cât e foc, când arde, să-ți dea... Când te atinge, pam, gata, arzi și tu. Nu știu de ce au făcut asta, pentru că este mult mai greu să-l bați acum. Și, trebuie să fii atent. Hai să o luăm de aici. Furnalul. Nu mai găsim fier aici, deci vom merge mult mai încolo. Poate chiar pe insula aia de acolo. Și cred că nu o să reușim în acest episod să... Abonați, eram fix lângă un sat, vă dați seama.
Băi, că am neplinit primul și nu crede cu drumul ăsta normal. Și e sat de ăsta de, de, cum se numea satul, nu mai știu cum se numea. Ne dăm spawn point aici. Și luăm de aici acești morcovi și, lemnul. Pentru că nu poți, nu vine să cred că am găsit un sat foarte aproape de unde eram eu. Avem și pâine, deci avem și mâncare. E perfect. Nu ne mai trebuie altceva. Trebuie doar să găsim Iron Golem. Asta ar fi primul lucru de care aș avea nevoie. E să găsesc Iron Golem-ul. Văd că aici aveau ei o plantație. Și mai avem aici o casă de asta care dacă te urci sus găsesc chest. Și da, știu, mulți dintre voi că o să ziceți, bă, Dorin, dar vorbești cam prea mult și cam tare. Sper că, știți mereu că eu am zis de editor. Păi editorul sunt eu. Pentru că n-am de unde să angajez un editor. Eu de fiecare dată când fac chestia să mă prefăceam că sunt I Hate Pink, știți? Eu sunt mare fan lui I Hate Pink. Din păcate nu știu dacă merge pe undeva sau face concerte. Deci știu că cei de la Orange Blue să vină într-un o să vină în România. Asta știu de la cei de la Orange Blue, că ei o să vină în România, că am văzut că a zis Adi. Și văd că, da, mai avem aici, dar știu că parcă dacă te duci cu aia nu mai. Deci, hai să intrăm și cred că asta a fost tot satul. Mâncare n-am de unde și asta e tot. Hopa, mai văzut eu acolo o casă. Mai văzut eu o casă aici sus și nu înțelegeam de unde. Că zic că nu văzut. Fierar. Deci au și fierar, nu-mi spune. Da, au și fierar, ce noroc. Deci, avem amutoga. Deci, avem și pantaloni. Deci, avem pantaloni de ăștia. Papuci ăștia. Avem obsidian. Bine, asta e deja prea tare. Avem fier. Deci ne putem face o armură aproape întreagă. Ne putem face. Deci pantaloni am. Mai avem. Așa, m-aș duce. Eu la aici le-am sperit de botoșei. Că i-aș fi distrus. Știți? Adică eu am ăștia, îi topeam. Și dacă mă găseam alte perechi de botoșei, le topeam și pe alea. Și făceam tot așa. Și făceam un ingot. Găsiți și emeralde, deci putem face trade cu ăștia, cu sătenii, dar nu știu cât trebuie ca să faci un trade cu un sătean. Eu o să mai caut niște emeralde. Pentru că chiar nu știu cât îți trebuie. Și deja avem 23 de minute de când am început videoclipul. Și da, chiar vă zic o chestie. Îmi pare rău că n-am mai postat de ceva timp. Adică știu, da, v-ați fi așteptat să nu postam într-o zi și gata, nu mai postam. Și văd că deja am găsit și ceaur și am găsit și un pic de ăsta de iron. M-aș putea duce să minez diamante și asta ar fi să îndeplinesc un challenge. Ia să vedem, avem aici niște oițe, pam. Și 100% n-au nevoie de aceste oițe. Și mai avem aici una, dar asta e închisă și n-am cum să iau după aceea. Avem o vulpe. Și mai avem, nu cred că mai avem un fierar, nu vine să cred. Am găsit 3 fieraruri. Și avem 13. Da, de ăștia, ia. Toporul îl aruncăm că acum că avem sabie, nu mai avem. Am găsit și cască. Deci mai trebuie doar chestplate-ul. Deci doar chestplate. Deci ați înțeles, aboații, chestplate-ul, nu cred. Deci dacă găsești chestplate și diamante, deci un chestplate ca să pot să-mi fac armură full și diamante ca să îndeplinesc un challenge-uri și cred că pot să-mi fac flint and steel și să mă duc în Nether. Deci dacă ajung în Nether, practic am făcut, nu cred că mai e un fierar, 4 fieraruri într-un singur sat. Deci abonații, asta e prea de tot. Asta e prea de tot. 3 fieraruri, un singur sat. Nu, eu zis 3, 4 fieraruri
într-un singur sat. Un singur sat, 4 fieraruri. Deci asta e prea norocos. Asta e ceva... Și uite mă, iată din nou căscuță, mâncărică și apple, adică măr. Văd că nu mai uite mai un fierar aici, nu vine să cred. 5 fieraruri într-un sat. Și uite, mai găsi o pereche de pantaloni, dar pe mine mă interesează să găsesc diamante. Dar nu cred că o să găsesc la stratul ăsta. Și mai ales nu o să găsesc în chesturile astea ale sătenilor. Adică, da, în fieraruri, în fieraruri să găsesc, da. Dar ce să mai găsesc, că deja le-ai golit pe toate. Golit toate fierarurile și nu mai e niciunul. Nu mai e niciun fierar. 5 fieraruri, niciun diamant. Deci cum se poate așa ceva să ai atâta ghinion? Adică da, a avut noroc mare că a găsit ce. Că deja îmi fac pot să îndeplinesc o misiune. Acum doar să găsesc Iron Golem-ul. Ca să pot să mai fac rost de încă ceva fier. Și apoi gata. Îndeplinesc una din misiuni și încă una. Îndeplinesc 2. Cea cu portalul, că trebuie să fac flint în stil. Și cea cu armura. Ia să vedem, avem și aici ceva, aparent nu furai tot din sat. Hai să punem carnea de oaie sus. Văd că în timp ce merg pe aici nu se întâmplă nimic, nu mi se duce hangarul. Hangar nu se duce, avem deja foarte multe minute. Dar eu clar nu știu unde e Iron Golem-ul. Nu știu unde e Iron Golem-ul ăla, adică asta mă bate psihic, nu înțeleg unde, adică mă nebunește. Unde e Iron Golem? Hai că, deja plecai din sat, nu știu unde o fi Iron Golem-ul ăla, dar dacă se ascundea, să se mai ascundă mult și bine, că nu-l găsesc. Acum doar ar fi locul să găsesc o zonă potrivită pentru o casă, că am deja ceva lemn de ăsta de, cum se cheamă, nu mai știu cum se numea copacii ăia, în care fuzei în zona aia. Opa, avem și o mină, m-aș putea duce să găsesc încă ceva aer, dar aș vrea o zonă de asta plains. Aș vrea să găsesc un plains. Pentru că acolo găsesc și mai găsesc sate. Și mai ales, chiar aș vrea să mai găsesc un plains, poate mai găsesc un fierar. Și bă, a avut norocul că eu n-am mai găsit fierar de mult. Cred că de un an chiar, da, de un an eu n-am mai găsit fierar. Ia și vezi că plecai din biomul ăla, nu mai știu cum se numea. Bărci sau nu mai știu cum se numea, că bărci știu că parcă era, da, uite, bărci era copacul de ăsta. Nu mai știu cum se numea. Și ia, uite, avem zonă cu zăpadă în față. Deci, avem un noroc la biomuri fenomenal. Orice biom vrei, adică găsiți să-mi biom de ăla la început, nu mai știu cum se numea, biom de ăsta de zăpadă acum, găsi biomul ăsta normal de, nu știu cum se numește biomul, ia de găsi și sub de albine, din păcate n-am stilta și nici n-am fire, ca să pot să le iau și nici noapte nu e, că mi-mi trebuie. Dacă aș vrea să iau un ăsta, mi-ar trebui mie cu albine. Mi-ar trebui de ăla cu albine. Cu norocul că a avut să-i... Ce noroc că a avut să ăștia. Că a avut să-i asta. Cred că o să lăsăm videoclipul doar jumate. Nu se mai întâmplă nimic interesant. Și nu știu, cred că vom continua aici, cred că o să-mi fac o bază. Da, hai să facem aici. Facem o bază în munte. De fapt, nu. Avem aici o mină, dar mă gândeam să mai explorez, dar... Mamă, și eu când pusei să nu-mi luai nimic, dar... Uite un schelet! Cu armură de aur full! Ce?
Dacă mă băteam acum cu el și îmi dădea cască, ar fi fost foarte tare, dar nu. Challenge-ul e să-mi fac o armură full de ăsta, iron, nu full gold. Adică nu pot, bine, n-aș fi putut să mă fac full gold, că nu mi-ar fi dat toate ălea. Asta e primul lucru care l-aș avea de zis. Și cred că aș putea să fac de la chiar de aur, dar nu le-aș face din cauza că că carrotul de aur nu l-aș păstra aurul ăla, să știi că chiar l-aș păstra. Și văd deja că mamă, ce-mi dă atâta damage? Un schelet. Da, deci cred că o să facem capăt aici la episod. Voi o să mă bag repede în pământ și o să pun blast furnace-ul de deasupra mea. Și da, gata, acum nu se mai vede nimic. Facem ce torțe. Și dacă v-ați întrebat vreodată cum arată caracterul meu, poate o să vă arăt imediat cum arată. Pam, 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 pam. Și caracterul meu arată fix așa în inventar. Ia uitați, pam, pam și pam. Și uitați, ca să fie chestia mult mai tare, de pam, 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 pam. Deci, acum le arunc pe astea, că practic așa-s noi. Și când s-o strica ăștia mai rău, le arunc pe astea. Da, deci, acum hai să pun asta la prăjit. Așteptăm doar să se prăjească și închidem episodul. Cred că mai lăsăm câteva minute. Sau cred că pot să fac un pat. Da, uite, am aici 3 de ăsta, cum se cheamă, nu mai știu cum se numea. Așa, luăm asta și că ne facem o bază aici. Punem aici ăsta. Aici punem un furnace aici, da. Spargem un pic mai încoa, uite, facem așa. Uite, facem o zonă așa. Pam. Ha, nu știu unde mi-e lâna. Nu știu unde mi-e lâna. Unde? Deci parcă aveam niște lână, dar acum nu mai știu unde e. Nu mai găsesc lâna, firea neibii, unde o pusei? Nu știu. Da, eu pusei aici sus, doamne. Nu mai găseam lâna și crezui că o puse și crezui că o pierd, că mă uita eu greșit. Deci, hai să facem și un pat. Din păcate nu putem face chestplate, că ne pe 8 și eu am doar 6. Și punem aici și ne culcăm. Cred că aici se va încheia episodul. Rămâne în această peșteră. Vom pune și aici acești papucei. Făcurăm câteva nuggeturi de iron. Și, na, eu o să rămân aici cu aceste nuggeturi, cu acest XP. Eu am fost Dorin și acesta a fost episodul. Și pa, și pa. Glumea un pic. Acum și pa, și pa.